Manizza, što mene cum scherata, nu iau star, zicea. Tas nu iau star, nu-i schira. Badara. Nu-i zeastră de tot. Știu. Papu, de câți ani avea murit? Paponel. De câți ani era când a murit? Alți zic, Nu știu. n-au 17. Alți zic 103. Oye. No. De câți ani era? N-au 17, to paradejo, ma mult. Nu era. Care n-avea zesea, n-au, era mai mare, nu l-avea schirată, nu l-avea băgată pe carte. Schiranița stumsena. Schiranița. Schiranița nu ne-a gustat. Tas nu ne-a gustat. Și după Tati, e fatta 8 e l'altra, și ta si vede celi anche 108 ore, o per pizzuro, tu grec, ti bărbați, ti mujer nu le-a vrut. Eu vezi, Migidea nu are schirată muieri. Aici, de până. Nina ți-au știu. Nu are schirată Migidea. Tu si schira stumsena. Figura ficioco, tine torna 8 ani ma mare de Vasilci de la Ora dado listi tutti era dado tine. Dutato su mamma. Și a de zbohada pe ei, acei ci schierava, ci tu giura. Ce de aici? E de că bani tine de se sot sudora cu zboham noi? Și mine de se ma. Ficioco e mai mare de tată? 8 ani, ficioco de tată sunt mai mare. Tine ai faptă de se aici, se mai el te-a faptă tine. Bravo, ce eu vrei. Mai mine a faptă. Ma ce este 8 ani de tine. 8 ani mai mare de tine, de tată. Azi dracu voi scărarea voastră. Și atunci nu știa ce făceați tu. Nu știa ce făcea. Că ce și noi... Dar nu ne-a gustat, eh? Că nu ne-a gustat făcea. Și se făcea ficiocul mai mare de tată. Mai mare de tată și 8 ani. Nu 8 mesi, o să... 8 ani. Ma 8 ani? Sì, 8 mesi, sono fatte tasse, sì, 8 mesi, ma sta diventando, sono nati, se vor di chi 8 ani? Higiusu de tată. Abia lasă ultima nici. Ea așa zicea, după nu faceți ca chici și ambi, zicea dumneau cu fotul. Ca ți-l se spune, Dadu, Ca ți-l Ca permis. 8 ani. 8 ani, normal. Așa se scăra. Că ne scăram în oră noi, se adunară toți. Eram cu mitru de ușă, tu faci cuche, și vină din Curceau, vină schiră popul. Se adunară, eu ne adunăm mitru, la cenicul. Se adunară seara coțe, măcar își țină coțe și gărirea tuturor. Eram zațe case. Tohește ța mămară, eram zațe case. Zațe câlivi? Eu se flară casele, la torește. Case cu paie. Cu paie, Și gărirea tuturor vină, se scărare, cât e cel, cât și le scărăm tu, geamitru, zicea, era ficiu. Geamitru? Ei, zicea-ți lui. Mie de se și pe tine de la țară. Ție este, să nu știu. Nu e nume? Ca e de țam șipi, a papu, când țam Zicem așa, nu așa, cu tuhete. Era de cum să le scărăm, zice? Scărăm maniz, zice, dar nu ne lia partizane, că venea de încăfta partizane noi, fete. Tu nu ești partizană. Nu ești. Cât se te căftare de partizană tine? Căfta tutte, nu vine, doar tutte astumsena. Va aduna de cu staneu, teto? De staneu venea, cu se desfăcea că, cum zice, feghi, punimi. Adunați-vă. Adunați-vă. Și venea, zicea așa. Andați. Andați. Zicea, zeșe, așa, ți umpli mintea, ta zină, se arătă su ei. De cu staneu? Nu-i drăba oamenii. Nu vrați, aici. Și după ce se zicem, zice, per exemplu, tine ți-ai fiată și piciorul, mi trebuie mine. Și era să zice, îi scriem nici toți. Așa. Dar să nu ia partizaniți. O să-i scriem niți. Îi scriem nici, dar să nu neagă. Și îi scria de câte zați ani mai niți. Zați ani, a 5, a 4, a cai știi. Cai știi. Și nu are vert, te sigur. Când este faptul cel. Ziceam mine, Stefan, îndeamnă la lei. Eu adunam 3. Eu adunam acolo, seama la legiul. El de, nu știu, întreb, de câți ani ești nehtet? Samo cel. Biam câte vrede. La le zic, de câți ești? De câți ești în lale? O, tu cui de n-auzeați?
Tine la zico, mine stunau de ținți, zicea cel mai Nicolai să doi, și mine mai soalale că te n-auzesc. Scuze. Lelale, ziceam la legge, certați. Lelale, dacă abiniți trei voi, ziceam, că ce nu Bine, zice? așa ziceam. Știi, O bătuți ună zuhi, fac voi, ziceam, mine de... Ziceți tu cine de țau. O mai soalale, ziceam, bă, cai cum, așa cum e. Cai cum eram scrați. Schirare, ce schirare stum se vede? Schirati, ahtare, gheita, nu ia nică partizani, nică ustari, nică ți vezi. Nu neagă. Nu vrea să ne zia. Nu vrea. Cu oile. Mine oile singure. 7 linii, i-am dedicat necai slipăștea. Abia 2 ani. 7 linii, 2.